Hai să mergem să vă arăt un nou proiect finisat. Salutare tuturor! Vă prezint încă un proiect recent finisat, de această dată la Dobrogea. Este vorba de o scară cu întoarcere la 90 de grade și 3 direcții de urcare. Este o scară mai neobișnuită față de proiectele anterioare. La pornire pe scară avem o treaptă de întâmpinare imensă, cu mărimea de 1800 pe 900, unde avem posibilitatea de a intra pe scară din 3 direcții. În spatele treptei de întâmpinare avem instalat controlerul de setare și butonul de alimentare a scării. Scara este dotată cu telecomandă pentru a putea cu ușurință seta regimurile de iluminare. Treptele scării sunt din frasen de 60 de mm grosime. Nuanța de culoare obținută pe trepte este apropiată de cea a vinilului care urmează să fie instalat pe podea. Grosimea metalului folosit este de 8 mm, vopsită în câmp electrostatic într-un negru mat structurat. Pe interiorul scării avem instalată balustradă cu mână curentă la fel din lemn, iar pe laterală avem îngrădire de protecție, care ne mai servește ca și decor. Toate prinderile sunt ascunse sub capace decorative, peste trepte este aplicat un lac mat, adâncimea treptelor este de 310 mm, ce o să asigure un circulat confortabil. Scara este amplasată într-un living foarte spațios. La etapa măsurărilor mi-a fost clar din start că o astfel de scară este cea mai potrivită soluție din toate punctele de vedere. Când lucrarea a fost finisată, reacția clienților mei a fost una de bucurie, zâmbet și uimire. Cea mai mare bucurie au avut-o copiii, probabil în treapta de întâmpinare au văzut o adevărată scenă. După ce instalarea a luat sfârșit, lucrarea a fost integral împachetată pentru a fi protejată atât timp cât merg lucrările de zugrăvire. O astfel de scară cu siguranță oferă eleganță și statut acestei case. Spre sfârșit de video o să puteți vedea momente de la instalarea acestei scări, iar eu vă urez vizionare plăcută în continuare. Bless this sin, the choir sings, but I won't let them in. Between the sacred and the profane, I walk this line and feel no shame.